Astăzi vom reacționa la cea mai creepy întâmplare de Halloween 100% reală până în anul 2023. Aceasta este partea a doua de la videoclipul trecut, băieți și fete. Vă mai amintiți videoclipul ăla în care am reacționat la cele mai creepy întâmplări de Halloween? Ei bine, fraților, de data aceasta vom reacționa la ultima poveste. Este 100% reală și cică este cea mai creepy dintre toate. Prima dată am reacționat la astea două. Să vă spun sincer, au fost destul de creepy, însă mă așteptam la ceva așa mai înfricoșător, să spunem. Haideți să vedem care va fi și ultima poveste, ci că asta este cea mai horror. Vedeți că este most replayed. Hai să vedem care e treaba. Și când s-a întâmplat. În 2016 și persoana care povestește, pe care o cheamă, stați că scrie aici, James, ok, avea... cât zicea că avea? Stai să mai vedem o dată. Ok, deci băiatul acesta avea 15 ani în 2016. Acum înseamnă că are 22. Și a fost ultimul an în care s-a dus la colindat de Halloween. Ok. Bun, deci a început bine. Îmi dau seama unde o să se ducă această întâmplare, această poveste. Ba nu, deci el știa că va fi ultimul an când o să se ducă la colindat. O fică de la 16 ani nu te mai duci, abar n-am, știți, băi și fete, că la noi nu prea e moda asta, în America e ce mai mult moda asta și probabil de la 16 ani nu te mai duci. Însă el știa că urmează să fie ultima dată când o să facă chestia asta și voia să facă ceva, să aibă o ocazie foarte mare. The day before Halloween, I would have a sleepover with my friends Davis and Zach, skip school the next day on Halloween. Bă, ia uite-te la el, deși că cu o zi înainte de Halloween avea un sleepover, dormea cu prietenul lui, cu Zach și cu Davis și a doua zi nu se ducea la școală, chiulea de la școală de Halloween, băi. Trick or treat with Davis and Zach, and then have a sleepover with just my girlfriend Amber and I. Ok, mamă, bă, dar băiatul ăsta era bazat, fraților, deci planul lui era, fiți atenți, era de să stea la casa lui tovarășii lui, da, să stea acolo nu știu ce, a doua zi să nu meargă la școală, să se ducă, să colinde de Halloween cu tovarășii lui și după noaptea să doarmă la iubita lui Amber, bă. Ok, deci că și această poveste se întinde pe ambele nopți. Hai să vedem ce se întâmplă. So obviously my friends and I wanted to stay down there for the night. Ok, bun, deci nu s-a dus la prietenii lui, au venit prietenii lui la el, deoarece și-au renovat subsolul și arăta ca un man cave. Man cave, băieți și fete, e o chestie iară foarte cunoscută în America, în care pur și simplu îți renovezi subsolul, bă, și acolo chestii atâtea, sunt băuturi, televizoare, chestii de genul. The basement had a long hallway right to the man cave. The light switch to the hallway didn't work. It had a pretty creepy vibe, but for ok, deci că avea un vibe destul de creepy. Bă, dar e la tine acasă, frate, ce vibe creepy să aibă, că știi că e acolo, știi că nu e nimeni acolo. My mom made us cookies and then we went down into Ia uite, vedeți ceva de ce nu e un man cave, e foarte, foarte mișto. Maica sa lui ăsta le-a făcut prăjiturici. Era ora 11 noaptea. S-a uitat la filmul original Scream, let's go, baby. Mamă, și vreau să la Paranormal Activity, bă, da, băieții ăștia, bă, da, ce plan avea ăsta, ce viață duce băiatul ăsta. Și că și niciunul dintre ei nu s-a uitat la Paranormal Activity până atunci. I remember pausing the movie not even 30 seconds in because of the motion detected light in the backyard turning on. Hopa, și aici vine, mamă, băi și fete, ceva mai horror. Deci nu știu dacă în partea asta o să se ducă povestea, dar zic și eu așa, e ceva mai horror decât în seara de Halloween sau aproape de Halloween să te uiți la niște filme horror cu prietenii tăi și să intre cineva peste voi în casă, pentru că a început filmul de 30 de secunde și avea ceva senzor de detectare a mișcării în spate și s-a aprins senzorul. It lit the whole room up, ruining the creepy vibe we had going. So I waited for the 30-second timer so it would turn off. Ok, bun, și că pentru 30 de secunde s-au aprins toate luminile, că asta se întâmplă. Și că pe el nu l-a deranjat că s-a aprins senzorul, pe el l-a deranjat că s-au aprins luminile și că nu mai aveau vibe-ul ăla creepy. And then unpaused the movie. Then after about another 30 seconds, the light went off for a second time, and I started getting annoyed. Iară se întâmpla ceva, băi, și vedeți, era ceva mișcare pe aici, pe undeva. Davis asked me what kept making it turn on, and I said I had no clue. De ce tot se aprinde senzorul? L-a întrebat Davis, a zis că nu știu. Dar du-te și verifică, bro, ești nesimțit. It was at this point I wanted to know what the hell was going on. Dar ce se întâmplă afară? So I asked for Davis and Zach to come upstairs with me so I could see what it was. Ok, și voiau să se ducă toți trei, și el, și Davis, și Zach.
They agreed and went up the stairs to look through my back door. S-au dus sus și voiau să se uite la ușa din spate. By the time we got there, the light in the backyard had turned off, so it was hard to see. Aici până au ajuns acolo, nu s-au mai aprins luminile, s-au stins luminile. We stood for 5 minutes waiting Au stat acolo pentru 5 minute. for something to happen, but Așteptau să se întâmple ceva, nothing ever did. dar nimica nu s-a întâmplat. We went back down to the den and decided to turn off the movie for the night and just Cică, sit on our phones and talk. bun, s-au dus înapoi și au zis, bă, hai să continuăm noaptea. We weren't really invested in it anyway. Cică nici nu mai vreau să se uite la film. About 2 hours later, everyone was asleep except for me. I was just scrolling on my phone. Ok, 2 ore mai târziu toată lumea dormea, mai puțin băiatul ăsta. The familiar glow of the motion light came through the window for now Iară s-a aprins lumina aia, de la the senzor. 4th time. I was exhausted though, and so I figured it was just another group of kids trying to prank us or something. Cică credea că nu se gândea la ceva horror, se gândea că e ceva grup de copii care încercau să-i facă un prank. But the more I thought about it, the less it made sense. I figured I would check the backyard one last time. Cică se mai duce în spate încă o dată. And just like I thought would happen, no one was out there. Cică și s-a dus și desigur n-a găsit pe nimeni. I gave up, so I went back down to the den and called it a night. The next night came in the blink of an eye, and next thing I knew, I had a bag full of candy. I felt kind of sad. In a way, this was like my childhood ending. However, I figured I should just try and enjoy the night and not reminisce. Ok, bun. Și ideea e că după nu s-a mai întâmplat absolut nimica și a venit și seara următoare când trebuia să se ducă la colindat. Se simțea așa puțin ciudat că aici îi se termină copilăria. Nu știu, bă, și fie că e ceva tradiție. După 16 ani nu mai ai voie sau ceva. At this point, I still had lingering thoughts about the previous night, whether I should tell Amber or not. She was Se gândea dacă îi se zică lui Gagica sau ce s-a with întâmplat. everything, and I didn't want to ruin a Și că ea night era paranoică. over a story. We were at one of our last houses on the route we took when Amber let out a loud yell in pain. We asked what happened, and then she told us that she had a rock thrown at her. Mamă, deci, că, era cu prietenul lui și cu Gagica sa și la un moment dat Amber a început să țipe și a întrebat-o de ce țipi, pentru că cineva a aruncat o piatră către ea. I turned around to find some guy in a clown mask standing around 15 feet behind us. Și că în spatele nostru era ceva bărbat îmbrăcat în clown. Mamă, mai e și îmbrăcat în clown. Băi, și vede, bă, asta e cea mai... Mamă, e așa, direct cel mai mare coșmar de Halloween. Ceva, un băiat clown în spate. This was amid the clown epidemic. Bă, fraților, asta, da, mă, da, asta era, am mai povestit o chestie asta, probabil nu știți, însă în 2015-2016 era o epidemie de clovni și atâta de clovni de ăștia care făceau prank-uri și de clovni ucigași în America. Desigur, America, da? Gândiți-vă că există și foarte multe videoclipuri pe YouTube cu clown prank, da? În care clownul a făcut prank de asta că te omoară, dar pentru că la vremea aia existau foarte mulți oameni care se deghizau un clown și omorau lumea pe stradă, era nebunie. Told him to get lost. Am zis să plece. Da, a stat acolo. I analyzed him a bit more and L-am realized analizat. he looked like a grown man. Și că și mi-am dat seama că e un adult. Oh shit, ei erau doar copii. He only had a clown mask on also. The rest of his quote-unquote costume was just normal clothes. Deci nici măcar nu era îmbrăcat în clown, avea doar o mască de clown și restul era normal, gen. We kept walking, but all the man did was stand there. It was at this point we called it a night and skipped the last few houses out of anxiety. Și că se simțeam prea ciudat și nu s-au mai dus să colinde ultimele case. We went back to my house so my friends could get picked up. And just like that, it was just my girlfriend and I looking at candy on the floor in the den. She asked if we could watch a movie, and so I decided that I would just turn on Paranormal Activity again later that night. Ok, deci băiatul ăsta, cum îi zice, după s-a întors acasă, au plecat prietenii lui, a rămas el cu prietena lui și au zis să se uite la Paranormal Activity, că tot nu s-a uitat data trecută că era să-i de cineva peste el în casă. Și iară, bă, voi și vede, dar eu deja ești nebun, dacă mi s-ar fi întâmplat chestia asta, deja când mă uit la Paranormal Activity mă gândeam, băi, asta, iar am dat drumul la Paranormal Activity, iar se întâmplă ceva. I remember the scene in the movie perfectly. It was Mika walking around to find his girlfriend. Bun, și acum își aduce aminte ce a văzut în momentul ăla la Paranormal Activity, mi explică. Suddenly the screen went black and the dimmed lights in the cave turned off. My girlfriend and I looked at each other. I realized the power went out. Mamă, deci că se uitau la film și la un moment dat, gata, totul lăsat.
s-a închis lumina. This immediately made me start to get paranoid. Ok, au început să fie paranoici. Never gone out in this house unless there was a storm. Cică și-a dat seama că gen s-a luat curentul. Curentul la el acasă niciodată nu s-a luat, absolut niciodată, decât dacă era o furtună afară și acum nu era cazul. I checked my weather app and it said it was normal conditions that night, not even a little bit of rain. I told Amber to stay in the cave, but she felt scared down there, so she decided to come upstairs with me to see what was going on. Ok, și gagica sa, deci amândoi s-au dus, fraților, să vadă ce se întâmplă. The generator to the house was in the backyard. Generatorul era în spate. A terrible feeling in my stomach. A luat, se simțea foarte ciudat, bă, ce se întâmplă? The thoughts of last night creeping back to me. Cică și-a dat seama că, bă, iară de noaptea trecută, gen, și-a adus aminte ce s-a întâmplat noaptea trecută. This time I didn't have Davis and Zach with me. Asta, de data asta, Very strong. deci că Amber, cum îi zice, mai mult îl panica și pe el, băi, și vede că era panicată și data trecută era cu ăia doi, ăia mai erau, dar fata asta era panicată. All the worst thoughts came to my mind as I opened the sliding door to the backyard. S-a dus în spate. Crickets chirping. I figured that maybe I was just overthinking. Ce că poate era doar, na, făcea overthinking, nu voia să-l omoare nimeni sau ceva. Amber and I passed by the motion light, which didn't kick on now. I was about 5 feet from the generator when I thought I heard a twig snap. Mamă, deci că era lângă generator când a auzit o creangă cum se rupe. And I looked towards the forest on the far side of the yard with S-a uitat de la pădure, pentru că era casa lui lângă pădure. only sounds being crickets. But we felt like we were being watched. Dar că se simțea așa, fraților, știți că dacă se holbează cineva la tine, parcă simți chestia asta, știți ce zic? Adică ți se pare ciudat. I almost felt like I had to throw up. Îi venea să vomite, efectiv, era prea panicat băiatul nostru. I decided we'd rather stay in the house with no lights on than be out here. I didn't want to be outside any longer. Amber started making her way inside. That's when I saw him. Atunci l-am văzut pe el. Pe cine? The same guy in a clown mask. Oh my god, l-a văzut pe ăla! Dar eu, mamă, frate, bă, da, chiar, bă, voi vă dați seama, man. Ce să fie mai horror decât să te uiți noaptea, în noaptea de Halloween, la un film horror, în timp ce te urmărește un băiat cu ăsta, mască de clown. Bro! Standing to the Le side are pe toate, ești de bun. of my shed. We just stared at each other for a while. Ce că l-au văzut și s-au holbat unii alții. Mamă, frate, făceam pe mine, vă zic direct, ești de bun. Eu nu stăt aici să vă zic că sunt șmecher sau ceva, nu, eu făceam pe mine. Pe mine mă știți, frații mei, că eu v-am zis de fiecare dată, aceste mai dau de-ăștia, cum îi zice, mai spun ăștia că, bă, uite, o întâmplare de asta, la un moment dat am fost față în față cu criminalul, eu muream, ești de mult, făceam infarte, nu mai trebuia să mă moare el. Și că a fugit, s-a dus rapid și a închis ușa din spate, ești nebun. Mamă, dar ăla nici măcar zici că cineva a făcut vreun prank sau ceva de genul. That's when I realized I never locked the back door, and we heard a slam from upstairs. Now everything was silent in the man cave. Amber started texting 911 because she was too scared to talk. She explained that there was a man in the house. Ok, deci Amber s-a dus, fraților, rapid să sune la 112 pentru că era prea frică să vorbească, gen efectiv era panicată rău de tot și credea că e un om în casă. Minutes felt like hours. Mama, ce că au trecut câteva minute, s-a simțit ca și cum au trecut câteva ore. Must have been like 10 minutes tops. 10 minute. The sound I had been dreading to hear came. The basement door opening. I heard footsteps come down the stairs and down the hallway. My girlfriend was breathing too loud. I had to cover her mouth. Bro, mamă, s-a auzit, mamă, deci ăsta a zis că a auzit sunetul, gen, s-a deschis ușa de la subsol. Mamă, deci înseamnă că o să-l prindă poliția. Haideți, mă, că de fiecare dată, niciodată nu-l prinde poliția pe ăsta. Trebuie să-l prindă acum. Deci ideea e că au trecut vreo 10 minute, s-a auzit că ei s-au ascuns acolo în man cave-ul ăla de v-am zis eu. S-a ascuns acolo, s-a deschis ușa de la subsol și s-a auzit pași. Și că Amber respira prea tare, era panicată. Și el i-a pus mâna la gură. I heard footsteps come towards our direction and stop. I was starting to think my only option might be to fight if he finds out where we were. Ok, deci că auzea cum pașii veneau către direcția lui și credea că singura opțiune este să se bată cu el. Ce să te bați, băi, ai 15 ani. I grabbed a beer bottle from behind the bar. Ok, a luat o sticlă de bere, ok, hai că asta e inteligent și dădea lui ăla în cap dacă era ceva, nu? I prepared myself mentally to fight if I had to. The room stayed silent for quite a while. Mamă, băi, voi vă dați seama, că ăla s-a oprit în cameră și după liniște.
Bă, mă cac pe mine, ești nebun. Mamă, dar nu mai vine poliția? But then we heard sirens come from outside. Auzi poliția, hai mă, nu spune că l-a pierdut, spune-te rog că l-a arestat. I realized this was the perfect distraction and moment to strike. Ce că și s-a gândit că ăsta e momentul perfect să arunce. Mamă, băi și fete, i-a dat lor cu sticla de bere în cap? In a fraction of a second, I got up, ran at him, and swung at his head with the bottle. Oh! I tripped and fell after I swung, and I hit the ground. I looked up to see that man with the clown mask from earlier. I think his mask somewhat blocked my swing because he barely flinched. I realized this was a stupid idea because it seemed Mamă, boys! Deși că i-a dat cu sticla în cap, dar și că n-a dat bine, că avea la mască. Băi, credeam că i-a spart capul. Deci băiatul nostru s-a ridicat cu sticla și dea la cap. Băi, dar și că nu, că a profitat acum de ocazie, că a auzit sirenele. like he was about to go back upstairs after hearing the sirens anyway. He looked down at me on the floor. I was about to yell at Amber to run as I laid on the floor, scrambling to Și că ăsta a picat pe jos și ăla se uita la el. Genul ăla n-a picat. I-a dat cu sticla în cap, dar n-a picat, că nu i-a dat chiar atât de bine. up. My legs felt numb, and I realized my life could potentially end right now. Și credea că acum o să moară. But the police could be heard outside. The man stared for another moment before running up the stairs, and then we heard the back door open and slam again. I ran upstairs to let the police in and told them he went out back. And of course you're wondering, the answer is no, the police somehow never caught this guy to my... Băi, frate, nu l-au prins niciodată, bă, mă lași. I can't go down to that man cave alone anymore without feeling anxious. Even to this Bro, day. și nu l-au Hang prins. out at Amber's for Ăla a a mers while. prin spate, avea intrat și poliția și nu l-au prins, bro. There's nothing I can do but look back and be grateful Bro, that we're still holy alive. shit, băi și fete. Da, asta a fost cea mai horror întâmplare de Halloween. Scrieți la comentarii ce părere aveți.